Salutare! Suntem la citire pentru Zodia Capricorn pentru lunile iunie-iulie. Haideți să vedem ce vă rezervă viitorul apropiat. Avem spânzuratul, ceea ce arată că voi trebuie să vedeți o situație din altă perspectivă. O situație din viața voastră trebuie văzută din alt unghi. Și poate că aflăm în cele ce urmează care este acea situație. Bun, avem câteva cărți care s-au întors. Avem așa 8 de spade, care arată aici un pic de victimizare, faptul că parcă nu vreți să mai știți de o situație din viața voastră, nu vreți să mai gândiți la ea. Parcă v-ar fi frică, parcă v-ați fi săturat de acea situație, nu mai vreți să știți, parcă vă complaceți. Poate însemna și că veți primi ceva vești mai rele. Avem 2 de bâte, care înseamnă faptul că analizați o decizie. Vreți să faceți o alegere, aveți decizia în mână, dar încă nu sunteți siguri că doriți asta sau nu. Și încă mai aveți nevoie de ceva timp ca să vă decideți. Poate acest 8 de spade vă încurcă în luarea acelei decizii. Avem cartea Judecata, care înseamnă că în perioada următoare veți analiza ce ați făcut bine sau rău în trecutul apropiat și veți lua de acolo învățămintele cele mai bune. Universul vă dă șansa să faceți pace cu trecutul, să învățați din greșeli. Să vedem mai departe. Bun. Avem pajul de bâte, care arată o șansă pentru voi. O șansă din punct de vedere artistic. Dacă aveți abilități în domeniul artei, acest paj de bâte vine cu o oportunitate în acest plan. Am mai avut o carte care a căzut aici, iar aceasta este turnul. Ei, turnul vine ca să doboare tot ce nu mai trebuia să facă parte din viața voastră. Se destramă tot ce nu mai trebuia să fie în viața noastră. Și da, uneori poate părea așa că se zdruncină pământul sub picioarele noastre. Pentru că deseori vine așa pe neașteptate. Ei, și tocmai aici cred că intervine acest spânzurat care vă îndeamnă să vedeți acest
acest final ca un nou început. Și probabil vă este foarte greu să faceți asta. Dar turnul vine cu claritate. Și avem și un as de spade. Cum spuneam, un nou început. Ceva se termină pentru un nou început plin de pasiune. Poate fi pe plan inspirațional, creator, sau pe plan romantic. De ce nu chiar și pe plan material. Bun. Avem odată pajul de cupe, o oportunitate pe plan amoros. Aveți o șansă în iubire la un nou început plin de pasiune. Avem aici regina de monede, care presupun că este energia voastră, pentru că de obicei reprezintă zodii de pământ. Este o energie a siguranței, a lucrului bine făcut, al stabilității, o persoană care știe ce vrea de la viață, o persoană calculată, care analizează și planifică lucrurile și nu se aruncă cu capul înainte. Deci, cred că este energia voastră. Dacă nu, aveți de-a face cu o astfel de persoană în zodie de pământ cu această energie. Avem 9 de monede, care înseamnă iarăși stabilitate, abundență. Un succes pe plan financiar pentru voi. Văd aici un 8 de cupe. Cineva pleacă din viața voastră sau voi plecați către ceva mai bun. Și avem un 5 de monede care arată o perioadă de izolare, o perioadă mai tristă din punct de vedere sentimental. Deci, ce ne spun aceste cărți ale tarotului? Faptul că orice se termină, această plecare dintr-un loc pentru ceva mai bun, vă aduce anumite stări de neliniște, da, de disperare, de tristețe, o perioadă de izolare în care veți dori să fiți singuri. Trebuie să încercați să priviți acest lucru din altă perspectivă cu spânzuratul și să-l vedeți ca pe o oportunitate spre un nou început cu ajutorul judecății. Veți reuși să faceți pace cu trecutul și să vă deschideți spre noi începuturi, activând din energia voastră și veți atrage prosperitatea. Haideți să detaliem puțin și să vedem ce este cu acest tur și ce e cu această ofertă în dragoste. Deci, ce vrea să ne spună turnul? Avem un 10 de bâte, care arată că ați avut multe de cărat în spate, ceva v-a dus la o oboseală constantă, o situație care vă punea din ce în ce mai mult stres în viață decât fericire.
Și atunci, de aceea, cred că turnul și-a făcut apariție. Haideți să mai vedem. 7 de cupe, care înseamnă iluzionare. Faptul că ați avut câteva oportunități, dar unele dintre ele au fost înșelătoare. Probabil și situația respectivă, de fapt, mai mult v-a amăgit decât să vă aducă ceea ce vă doreați. Să mai vedem. Și atunci nu e de mirare că se termină. 7 de spade, care înseamnă că vi se dă sfatul să urmați propriul vostru interes și să nu vă mai lăsați afectați de ceva ce nu mai trebuia să fie în viața voastră. Poate o relație, poate un job, ceva care nu era pentru voi și mai mult vă obosea decât să vă aducă mulțumire. Haideți să vedem și acest paj de cupe, ce se întâmplă, cine vine către voi. Bun, avem așa. Faetonul sau carul, care înseamnă că ați trecut și veți trece peste toate obstacolele din viața voastră, veți fi un învingător, o învingătoare și așa veți fi și văzută. Avem regina de bâte, care înseamnă o persoană care poate fi din zodie de foc, o persoană cu o energie creatoare, inspirațională, care se ghidează după intuiție, după ceea ce simte, e foarte inteligentă și înțeleaptă. Poate este energia voastră sau poate este energia acelei persoane care vine cu oferta. Și văd aici cu 3 de cupe, celebrare, bucurie, sărbătoriți ceva. Haideți să mai luăm o carte. Un paj de spade, care semnifică faptul că luați în considerare această ofertă, dar sunteți cumva așa cu o reținere în a vă deschide foarte, foarte mult, până nu vă arată acea persoană că e chiar ceea ce trebuie. Trebuie să vă cucerească, ce pot să zic mai mult de atât, ca să puteți să le acordați această șansă. Haideți să vedem și ce tipar veți avea în perioada ce urmează. Bun, carte care a vrut să se întoarcă. Pionierul. Și avem atribute: lumină, pasiune pentru a face și a crea ceea ce nu s-a mai făcut înainte. Ce frumos! Și dacă vă uitați la imagine, avem o inimă în interiorul unui bec care luminează. Și atribut umbră, nevoia compulsivă de a merge mai departe. În viață, indiferent ce se întâmplă, trebuie să ne bucurăm de toate etapele ei și să nu sărim peste pași. Să nu grăbim lucrurile, să ne bucurăm de fiecare etapă în parte. Asta vrea să ne zică cu acest atribut umbră, să nu ne grăbim prea tare. Să lăsăm totul să vină de la sine, să urmăm pașii spre care suntem ghidați. Și voi vreți să creați ceea ce nu s-a mai făcut înainte, adică vreți această iubire pe care nu ați avut-o înainte. Pe aceasta vreți să o creați, alături de o nouă persoană care vă face o ofertă și de această șansă la un început plin de pasiune. Haideți să vedem și un mesaj. Avem mesajul dualitate.
Ce vrea să ne spună Universul prin asta? Că în interiorul tău se află umbre ale întunericului, dar și sclipiri de lumină. Universul îți reamintește să îți îmbrățișezi această dualitate care se află în interiorul tău. Sclipirile sunt gata să răzbată și să îți ilumineze calea în continuare. Afirmația: îmbrățișez total ceea ce sunt și dau voie schimbării să vină acolo unde este necesar și am încredere în dualitatea care mă reprezintă. Ce frumos! Cum am văzut și în această citire, da, avem parte și de umbre și de lumini și de fiecare dată lumina este mai puternică decât întunericul. Dacă v-a plăcut această citire, nu uitați să dați like și comentariu, iar dacă vreți să susțineți acest canal, nu uitați să dați subscribe. Numai bine! Mulțumesc!